Uitați-vă cum se câștigă un ban. Un ban cinstit aici. Băieții ăștia pe spate aici. Cum se câștigă un ban cinstit aici, fraților. Cu muncă. Cu muncă și cu sudoare. My friend India. Good boy. Așa se lucrează aici. De dimineață, de la 5 dimineața până seara. Faianță, gresie, tot ce vreți, fraților. Muncă cinstită. Cu my friend aici pe spate. Good boy, India, for India. Speak for my friend. Salut! Salut! Sipas! Bine, bine! Vine din India la noi în România să lucreze. Foarte bine. Good boy. Ciao, my friend. Ciao. Ciao, ciao. Ce aveți, mă? Ce aveți, mă, voi? Ce aveți voi amândoi, mă? Două părțit.